Bună tuturor, sunt Coralia Ciupea, iar voi sunteți din nou pe Terra 1 TV și îmi pare rău să vă anunț că vin cu o veste cam proastă atât pentru mine, cât și pentru alți locuitori ai sectorului 3 din capitală. Astăzi, puțin mai devreme, am văzut un singur om, dar și el săracul ce să facă? Ce poate să facă un singur om? Și mai suntem și în an electoral, în secolul 21, să nu mai zic. Nu cred că ar trebui să arate așa străzile pe unde trecem, nici măcar nu avem cum să traversăm. Sunt niște podulețe de lemn. E și an electoral, nu ne-am fi gândit niciodată că străzile din București ar putea arăta în asemenea hal. Nu-i așa? Robert Negoiță, ai fost ales din nou primarul sectorului 3. Ce faci? Ai de gând să remediezi situația asta? Și tu, Nicu Șordan, care ești primarul capitalei, nu? Ar trebui să te intereseze de toate sectoarele. 1, 2, 3, 4, 5 și 6, de toate. Noi așteptăm, să știi. Și sperăm că nu o să așteptăm prea mult timp, pentru că deja de 2 luni de zile, cel puțin, străzile arată în asemenea hal. Și bineînțeles că o să revin cu update. Am fost Coralia Ciupea și stați pe fază pentru că, așa cum v-am spus, o să revenim cu update-ul situației, deși, din păcate, cred că nu se va remedia cât de curând.